Tocmai ce am încheiat o ședință de înțărcare și mă gândeam așa câtă nevoie ar fi avut mămica cu care am lucrat să fi făcut diversificarea înainte cu mine, pentru că ar fi înțeles ce pași să urmeze ca diversificarea să iasă, prin urmare și înțărcarea să iasă. Vrând să scoată țâța acum, iar scoate copilului parte nutrițională, pentru că, ce să vezi, nu mănâncă decât țâță. Și vine medicul și spune, oprește alăptarea. Și dacă ai oprit alăptarea, s-a dus. Dar s-a dus și conectarea odată cu ea. Și pierzi mai mult decât îți imaginezi. Deci, cele care vă gândiți să înțărcați, în primul rând, trebuie să fixați procesul de diversificare. Adică să fiți sigure că acel copil știe, poate, vrea și înțelege ce-i cu mâncarea, să mănânce, da? Hai la cursul de diversificare. O tot spun aici. O tot spun și o repet.